Mihăiță, mamă, ce studio are Mihăiță? La Mihăiță, când ți-ai furat peruca aia din cap. Băbuță, te iubesc, Gorgova, vă pup și vă iubesc pe toți, vă dea Dumnezeu sănătate la copiii voștri, la familia voastră, la toți ce iubiți voi. Mulțumim frumos că ați fost aici în mini-emisiunea asta cu mine și cu regele, pe bune, regele încoronat. Să stai rămână acolo, să rămână, fratele. Să fiți sănători, să vă trăiască familia, părinții, copiii, nepoții. La mine nu-ți de alea la Utărești, eu vă doresc în suflet. Și fii și voi mai buni, fii și voi mai buni ca să trăiți mai mult, că asta e legea legilor, bă, fraților. Că suntem și bătrâni. Vreau și eu, dacă tu ești și tu aici și e o grămadă lume lângă noi, să-mi cer scuze dacă am supărat și o să fiu și eu mai liniștit, că vin după o perioadă foarte grea psihic și dacă n-am putut să-mi păstrez calmitate datorită unor situații ale mele care au fost, da? Vreau să-mi cer scuze, vreau să-mi cer scuze. Și că... care e cea mai mare calitate, virtutea unui bărbat? Florine? Te ascult. Să fie să-și ceară scuze atunci când și nici nu e de vină. Aia e cea mai mare calitate, virtute, la un bărbat. Să întâmplă. Șmecherul meu, văd șmecherul meu, îți mulțumesc, mă, să moară măicuța mea, dar nu e greu să fie așa. Trebuie să te nasc cu un simț anume, trebuie să fii. Eu nu știu să exprim acum ce simt eu, nimeni nu mai vorbit tu. Vreau să stau mai mult pe lângă tine, să moară familia mea, uite că m-am zurat pe familia mea. Din inima mea, da? Dacă nu aș vrea să stau mai mult pe lângă tine, în timpul ăsta liber, când e? Când avem și noi treburi, ne facem treaba fiecare cum știm. Fiecare, tot s-a trebuit la timp. Da, în timpul liber vreau să stau mai mult lângă tine, că vrei să spui ceva? Ești un om care se vede că ceea ce faci tu acolo e greu, rău să știi, să nu devii niciodată vechi, să fii din ce în ce mai nou. Că tu să te adaptezi, să... măcar să te adaptezi și ce zic, să te adaptezi, să-ți faci setările. Setările. Să nu sun la 112 când nu mai ai setările făcute, că nu știi să ieși. Florin, nu te pup, să trăiască.